Am văzut? Nu mai mă prinde, lasă. Lasă-mă în pace. Bă, n-ai Iulică, băi. Lasă-mă. Băi, să te dau la televiziune, băi, să moară viața mea, băi. Ia vezi. Ia. Hopa, hopa. Hopa, hopa, cineva de Europa. Băi, ca să vezi că ai fost la mine. Păi da. Să am aici amintire cu Dar dumneata. vezi că e nor acum și nu știu cum m-a prins pe mine. N-are nimic, că te prind bine. Da, ia vezi. Uite împărăția lui Nea. Nea Iulică, împărăția. Cu inima răcire și... Omul cu 7 vieți. Da. Omul cu 7 vieți. Făcătorul de minuni. Izvorul minunilor. Da. Cu izvorul de Nisăroaia, cu bani, puterea din zi Nisăroaia. odată, zi. Ce să zic? Hai că tu mai prins acum. Dar cum să nu? Cum dracu, tu mă televizezi acum. Ce Dumnezeu, ți arăt după aia. Împărăția cerului și iertarea păcatelor. Of, Doamne, Doamne.